Le filmez pe fete. Bă, totuși s-a învățat mult Daria, mă, că era frică să coboare pe Acum, totuși coboară. Acum că nu face ea corect. Da, dacă poate să coboare și are curaj, normal că o să se vezi. Uite un fel. Un felitor mai bine știu, uite. Bravo, baby! Stop! Stop! Ceapa ta! Ai căzut acolo. Ce-i zalău? Zalău? Eu zic că Baia Mare, satul mare, ceva. E lângă ăsta. Hai, dă-i Daria, hai să mergem în față, că vine. Nu o să mai fie nimic.